Doar mirosul ăsta m-a alimentat deja. Doar mirosul. Rețeta de ciorbă de burtă definitivă. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să prezentăm rețeta de ciorbă de burtă. O rețetă de ciorbă atât de simplă și în ultimii ani a fost complicată că nu ne iese, dar aici n-are ce să nu-ți iasă. Este cea mai simplă rețetă de ciorbe pe care o cunosc eu în ziua de astăzi. Fără să vă mai rețin prea mult, o să trec să vă prezint ingredientele și procesul tehnologic, da? Haideți să începem. Ingredientul principal, burta. Eu am aici 1,2 kg de grame de burtă. Uitați, burta mea este curățată și opărită. Eu după ce o pun la fiert, o să vă explic cum trebuie să procedați dacă burta nu este curățată, da? Am pregătit aici 3 oase, după cum vedeți, oase cu măduvă. Să ne dea gelatină, să ne dea gust. Dacă au și carne, mai bine. Eu le-am cumpărat așa, pentru gust, da? Le spălați bine și le punem la fiert. Aici am o linguriță de boabe de piper, 150 de grame de smântână, 3 gălbenușuri de ou pentru dres la sfârșit. Eu aici am pregătit aproximativ 50 de ml de ulei, da? O să-l punem după gust fiecare. O să avem nevoie de puțin ulei pentru morcovi la sfârșit. Am 2 cepe, 4 morcovi, da? 2 o să-i pun la fiert și pe ceilalți 2 o să-i radem la sfârșit. 100 de grame de țelină și aici am pregătit 6 căței de usturoi, da? O să vedeți cum îi folosesc eu, da? Haideți să trecem la treabă. Bun. Eu am spălat bine oasele. Acum le așezăm în partea de jos. Peste care eu nu o să tai burta, o să o punem direct așa. Așa, să nu dăm paragaz. Pun burta și o acoperim cu apă rece, da? Important, apă rece. Gata. Am pus-o la fiert și acum să vă explic. Aici foarte important, o greșeală pe care mulți o fac. Dacă burta nu este curată, cum e în cazul meu, și opărită, ce trebuie să facem? O curățăm bine, o spălăm bine și o punem prima dată să dea un clopot, să o opărim. Dar care e greșeala care o fac mulți? O pun împreună cu oasele și cu ceapa și cu morcovii și apoi aruncă toată supa care a ieșit din oasele alea. Nu se face așa, se pune doar burta, să lasă să dea un clopot 2 minut, să scoate, să aruncă apa ca să iasă mirosul la puternic de burtă, după care se pune din nou în apă rece, foarte important, să pune iar în apă rece cu oasele și o să procedăm la fel cum procedez eu acum, da? O să vedeți imediat când punem și zarzavaturile. Tot procesul tehnologic vi-l arăt pas cu pas, să nu mai aud pe cineva că nu mi iese ciorba de burtă bună. Păi cum să nu-ți iasă bună, omule, când e cea mai simplă ciorbă? Fierb niște zarzavaturi cu carnea și la sfârșit le dregem. Haideți să vedeți ce scoatem noi aici, da? Prietenii gurmanzi, dacă sunteți noi pe canalul meu, abonează-te, dă-i like și distribuie și cu prietenii tăi gurmanzi să mâncați o ciorbică de burtă așa ca la mama acasă. Haideți! O lăsăm să înceapă să fiarbă. Uitați ce frumos fierbe. Hei, doar mirosul ăsta m-a alimentat deja. Doar mirosul. Lume, soro, lume, de ce ești așa nebună? De ce mă privești cu ură? Prietenii mei gurmanzi, astăzi iar o să mâncăm bine. Îmi zdrobesc usturoiul, da? Dar nu o să-l zdrobesc pe tot. O să vă arăt imediat cum îl folosesc pe celălalt. Așa, jumătate din usturoi l-am pisat, jumătate o să-l pun la fiert. Da? Îl amestec cu puțină sare, îl frecăm așa cu puțină sare. Punem puțină apă și lăsăm aici în repaus. Eu la început despre sare nu v-am spus, dar știți că o să folosim sare la orice. Ce o să fac eu imediat acum? O să rad 2 morcovi pentru la sfârșit. Haideți, gata. Eu am lăsat-o să fiarbă, i-am luat spuma. Acum morcovul îl puteți tăia în 2, în 4, în câte doriți sau să-l crestați așa cum am făcut eu aici. Îi adăugăm cei 2 morcovi, îi adăugăm țelina. Eu aici îi adaug și cele 3 căpățâni de usturoi pe care le-am lăsat. Ceapa, la fel, am crestat-o, o adăugăm aici. Sau putem să o tăiem în 2, nu, așa o crestăm. Și le lăsăm să fiarbă. Eu aici foi de dafin altceva nu o să folosesc. Și le acoperim și le lăsăm să fiarbă. Timp în care voi, prietenii gurmanzi, îmi lăsați în comentarii cei care ați probat această rețetă cum v-a ieșit. Dau eu garanție pe ea. Dau garanție că o să vă iasă cea mai bună ciorbă de burtă. Ce vreau să vă mai spun eu aici, deci ceapa ne ajută să dea gust la ciorbă, bineînțeles, dar totodată ne ajută să mai ia din mirosul ăla de burtă, da? Mai elimină mirosul ăla, că burta ați văzut care miros, ceapa îl ajută să elimine. Dacă vedeți că burta miroase prea urât, nu vă place cum miroase, îi adăugați încă puțină ceapă și ați terminat cu problema. Gata. În cazul meu a fiert aproximativ o oră jumate, da? Ia uitați. Eu o probez aici cu o scobitoare, dacă nu cu o furculiță, vedeți că este fiartă. Voi o probați în funcție de foc, de
aragaz, poate să fiarbă mai mult sau mai puțin de burtă. Acum ce facem? Prima dată scoatem burta, eu o să o scot aici într-un castron și o lăsăm să se răcească. Așa. După ce am scos burta, scoatem și carnea, da? Oasele, în cazul meu, dacă oasele au carne, tăiați toată carnea după oase și o folosim în ciorbă, da? Și restul de supă o strecurăm. Gata. Am supa strecurată pe care o pun înapoi aici în oala noastră. Aici avem oasele și burta, da? Dacă oasele mai au carne, o tăiem. Bun, asta o să vedem. Le lăsăm aici să se răcească, timp în care eu trec cu morcovul la călit, da? Haideți. Eu în cazul meu o să folosesc ulei, da? Înainte bătrânii foloseau untură. Voi puteți să folosiți untură, ulei sau unt, tot ce vreți, da? Lăsăm să se încălzească un pic, așa. Și adăugăm morcovul la călit. Luăm o lingură de lemn. Gata. Timp în care se prăjește morcovul, eu tai burta, da? Vedeți cum o tai. Voi o tăiați cât de mare vreți, depinde de în ce zona țării trăiți. O tăiați mai mică, mai mare, cum sunteți învățați. Eu o tai cam așa. După care o să trec imediat să dregem ciorba, da? Haideți. Gata. Eu am toate ingredientele pregătite. Aici adăugăm. Mereu zic aici, mă mai certați câte unii, aici. Dar așa mi iese și mie, ce să vă zic. Și acum începem să le amestecăm, da? Aici am pus un pic de sare, pardon. Să vedeți cum omogenizez eu această ciorbă, da? Supa, eu am pus-o din nou la foc aici, da? Îi adaug usturoiul. Usturoiul pisat, că celelalte 3 căpățâni le-a avut înăuntru, da? Acum îi adăugăm sare. Sare eu am adăugat foarte puțină când a fiert. Nu v-am arătat, am adăugat. Voi controla sarea aici după gust. Mă, nene, mănânci sărat, iar îmi spuneți? Așa. O amestecăm. Îi adaug burta. Îmi place burtă să fie din belșug, așa. Și o lăsăm să dea în clocot. Gata. Aici avem ciorbica noastră. Haideți să vedem. Eu am pus aici să mai dau un clocot. Ce trebuie să facem acum? Eu am aici smântâna. Smântâna cu ouăle, da? Acum, oțetul, ori îl puneți aici, ori îl puneți aici, cum vreți voi, tot același gust o să dea. Da? Ce facem? Foarte important. Îl las să stea aici. Prima dată, cum am procedat la ciorba de miel, cei care ați văzut ciorba de miel la mine acasă, dacă n-ați văzut-o, vă las pe aici pe undeva linkul, trebuie să aducem această compoziție la temperatura ciorbei, da? Și punem câte puțin, da? Și amestecăm așa, încet, încet, da, vezi? Acest lucru este foarte important, da? Nu adăugați smântâna și ouăle direct, mulți dintre voi știți, dar eu trebuie să spun și pentru cei care nu știu, ca să nu se taie, să faceți alți stăiței pe aici, da? Acum că a început să fiarbă, noi, după ce am omogenizat această compoziție, să-i mai pun 2 așa să fie, acum o punem peste, bun. O amestecăm bine, da? Dați-vă seama cât de ușor de făcut este această ciorbă de burtă. Și mulți o complicăm atât de mult. Acum, ce o să fac? Uitați-vă, nici nu opresc video, ca să vedeți. Îmi iau 2 polonice de zeamă, pentru că am aici puțin morcovi, nici nu mă interesează să pun mult. Așa. Bun. Îi amestecăm bine. Așa. Și cu ajutorul la aceeași stricurătoare o să îi punem în supă, în ciorbă, pardon. Acum, voi mâncați acasă, nu sunteți la restaurante și nu aveți nevoie, dacă vreți să puneți tot morcovul, puteți pune, fără nicio problemă, da? Deci fiecare la el acasă face ce vrea. Acum adăugăm și oțetul, da? Eu am folosit aici un oțet de struguri de 6 grade. De aceea nu puteți să puneți aceeași cantitate, pentru că dacă folosiți un oțet mai tare de 9 grade, cantitățile poate să difere, da? Și plus de asta fiecare avem gusturi diferite. Unul mănâncă mai acru, unul mai puțin acru și deși putem să ne punem în farfurie. Gata, eu îl las așa și acum o să-l gust imediat și trecem la momentul cel mai important, prietenii mei gurmanzi, să îl gustăm, să vedem ce a ieșit. Dacă n-a ieșit bună, eu vă recomand să nu faceți așa ceva. Acum,
Înainte să trec la spălatul vaselor, vreau să fac o recapitulare cu voi, ca să vedeți cât de simplă poate să fie această rețetă. Ce am făcut prima dată? Am luat burta, în cazul meu era curățată. Dacă nu aveți curățată, o curățați, o spălați bine, o băgați la fiert 2-3 minute în apă rece, o lăsați să fiarbă bine 2-3 minute, aruncați apa, după care adăugați oasele și zarzavaturile, da? Nu băgați și oasele acolo pentru că nu aveți nevoie să aruncați gustul de la oase, doar mirosul de burtă să se ducă la gunoi. După ce ați rezolvat acest lucru, începeți. Burta și oasele. Le-ați pus la fiert, le lăsați să fiarbă bine, îi luați spuma, după care adăugați zarzavaturile și celelalte ingrediente pe care le-ați văzut în video. Da? O lăsați să fiarbă o oră, jumate, depinde de burtă, depinde de foc, după care aici aveți video-ul meu și ați văzut cât de ușor. Nu există numai și ciorba de burtă, nu există aici, la sfârșit îi dați voi gustul. Deci ingredientele care le-am prezentat eu, pentru gustul meu, sunt ok. Deci vă dă o ciorbă de burtă perfectă. Eu am curaj să vin la voi acasă. Dacă faceți ce v-am spus eu și nu vă iese ciorba, vin și vă plătesc ciorbica. Ingredientele vi le plătesc eu. N-are cum să nu iasă. N-are cum. Da? Haideți, cu astea spuse, eu îmi iau libertatea, prietenii gurmazi, să gust această ciorbică. Doamne, deja îmi plouă în gură mie. Iar mă certați, nu ai gustat în fața noastră. Păi de ce să nu gust? Sunt la mine acasă. Păi fac ce vreau. Eu vă recomand să o serviți cu un ardei iute, cu puțină smântână, puteți să-i mai puneți puțin piper, după gust fiecare. Nu, un pic de oțet, nu acriți foarte mult în oală, deoarece la masă o să aveți persoane cu diferite gusturi și dacă nu le place mult acre, nu o să mănânce. Așa, mai bine vă puneți în farfurie, da? Cu astea spuse, prietenii mei gurmanți, oriunde v-ați afla, nu uitați, sunteți iubiți, vă pup, ne vedem într-un nou video.